Noi muncim la via asta de aproape 2000 de ani. Bunicul meu, Dumnezeu să-l odihnească, avea o vorbă de eu, spunea mereu tatei: vinul bun începe din vie. Asta l-a făcut să pună întotdeauna via mai presus de orice. Tata l-a ascultat și mi-a dat scris meșteșugul vinului, chiar cu prețul vieții. Azi, eu nu fac decât să duc mai departe învățăturile lor.